Salut, dragi prieteni! Am văzut pe net, pe Facebook, în ultimele 2 zile, foarte multe discuții referitoare la un video care a fost postat pe YouTube acum câteva luni, în care cineva arăta cum un ton poate fi făcut să sune ca și cum ai folosi pedală de sustain. Vreau să fac și eu un scurt tutorial despre acest lucru și mulțumesc domnului Călin Ilie, care a postat o poză și în care se vede exact cum sunt setările, așa că o să încerc să le fac, să vedem cum sună. Am aici 2 tonuri diferite, unul cu un singur oscilator și unul cu 3 oscilatoare și vreau să fac setările să vedem cum sună aceste tonuri cu setările oferite de domnul Călin Ilie. Deci, primul ton, suntem în modul sound, da? Sound, mergem la, selectăm tonul, meniu, amp, ultima pagină de jos, da? Și facem setările ca în poza respectivă. Start 99, attack 96, break 0, sustain 0, attack 6, decay punem pe 34, aici 0 și release 64. Aici la intensity punem pe 0. Așa. Și salvăm tonul. Îl fac și pe al doilea și o să discutăm puțin după aceea. Tonul al doilea are 3 oscilatoare, deci le edităm pe toate 3. 99, 96, 0, 0. Ce bine, 6, 34, 0, 64 și 0, bun. Trecem la următorul. 99, 96, 0, 0. Așa. 34, 0, 64, 0. Restul toate pe 0, ok. Următorul. Bun. Salvăm. Avem 2 tonuri acum, care unul sună efectul mai slab. Deci cum facem să se audă efectul? Dacă apăsăm lung, nu se aude. Ei, dacă apăsăm scurt, se aude efectul de sustain. Întrebarea este de ce la un ton se aude sustain-ul mai pronunțat, iar la celălalt nu. După cum vedeți, unul are efectul mai pronunțat și altul nu. Vreau să vă explic de ce. Tonul numărul 1 în RAM este pe poziția 160 și al doilea este pe 70. Deci vreau să văd care e deosebirea între poziția între multisamplerul 70 și cel de pe 160.
Din câte am observat în record, tonul numărul 2 avea loop, după cum ați observat. Așa. Deci din cauza că avea loop, efectul de sustain este mai pronunțat. La tonul acesta, după cum ați văzut, nu avea loop. Deci unda se pierdea încetișor și efectul este mai slab. Deci unde este loop, efectul este mai pronunțat. Ce putem face în acest sens? Ca să și la primul ton să avem efectul de sustain mai pronunțat, va trebui să urcăm un pic release-ul și atacul. Deși nu prea se cunoaște, totuși tot se simte ceva mai bine. Ia să vedem un pic și de decay. Oricum, la tonul cu loop se aude foarte, foarte pronunțat. Cam atâta am avut de spus. Face setările cum le vedeți și aici, cum le-ați văzut și în pozele de pe Facebook. Salvați tonul. Dacă sunt mai multe oscilatoare, va trebui să le faceți pe toate și dați-i bătaie. Să ne auzim cu bine, Doamne ajută!